La Bucovina. Poezie de Mihai Eminescu. Recită Nicu Holban. Noi uita vreodată dulce Bucovina, geniuți romantic, munții în lumină, văile în flori, râuri resăltânde printre stânci înante, apele lucide în dalbe diamante peste câmpi în zori. Ale sorții mele plângeri și surâse, îngânante în cânturi, îngânante în vise tainic și ușor, toate-mi trec prin gândul-mi, trec pe dinainte, inima mea fură și cu dulci cuvinte îmi șoptesc de dor. Numai lângă sânuți geniile rele, care îndescântă firul vieții mele parcă dormita, mă lăsar în pace ca să cânt în lume, să-mi visez o soartă mândră de-al meu nume și de steaua mea. Când pe bolta brună tremură Selene, cu un pas melodic, cu un pas alene lin în calea sa, eolpea sa arpă blând răsunătoare, cânta nopții dulce mistică cântare cânt din Valhalla. Atunci, ca și silful, ce n-adoarme în pace, inima-mi bate și nu tace tremură ușor. În fantazii mândre ea își face cale, peste munți cu codri, peste deal și vale, mână al ei dor. Mână dorui tainic colo înspre tine. Ochiul îmi sclipește, genele-mi sunt pline, inima-mi e grea. Astfel, totdeauna, când gândesc la tine, sufletul mi-apasă nouri de suspine, Bucovina mea.